Frumoasele mele fecioare, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna august, etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Vom face gruja celtică, însă vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza pentru voi în această perioadă. Înainte să trecem la treabă și până când așezăm cărțile, vreau să felicit toate fecioarele născute în luna august. Dragii mei, să aveți parte de o zi minunată și să dea Domnul să vi se îndeplinească cea mai mare dorință pe care o aveți. Energia ta, cavaler de bâte, ești pe foc, ești pe acțiune. Unii dintre voi sunteți pregătiți să treceți la, nu știu, să treceți la treabă, ca și cum, Doamne, nu mai pot să... Arde ceva în mine aici, mă împinge, da, ceva mă împinge de la spate să fac ceva. Este o energie de aventură, este o energie de nu aventură sexuală, nu despre asta vorbim, poate fi pentru unii dintre voi, însă nu neapărat că acest cavaler ne arată doar din punct de vedere sexual aventuri, nu. Poate fi acel chef de viață, vitalitate foarte multă, voință foarte multă pentru unii dintre voi care sunteți pregătiți să treceți la atac în viața voastră, da? La atac nu către altcineva, ci către a vă face voi, nu știu, a vă ghida după ceea ce vă spune intuiția voastră, cheful de viață pe care îl aveți, să mergeți să faceți, poate de ce nu să vă distrați un pic mai mult, e foarte ok așa. Hai să vedem situația. Doi de bâte, avem o situație de ambiție, o situație de planuri, poate începând cu luna august încep să faci planuri în ceea ce te privește, foarte tare. Ok, mai vreau o carte, mai avem două, avem caleașca și avem doiul de spade, ok. Tu ești pe repede înainte, ești pregătit, nu este, hai să spunem așa, specific fecioarelor să meargă cu capul înainte să se arunce, nu este specific fecioarelor să alerge fără să, hai să spunem așa, doar din intuiție. Fecioara este foarte calculată, fecioara este foarte, cum să spunem, gânditoare, că de-aia e guvernată de Mercur, însă sub acest cavaler de bâte eu am văzut, nu am zis nimic pentru că nu mi-a atras atenția. Acum, în acest context, mi-a atrage atenția. Tu ai tot stat, ai plantat niște semințe înainte de a intra zvâcul ăsta în tine, da? Voința și cheful de viață și așa mai departe. Ai făcut ceva anume. Ai investit în tine, probabil, da? Cel mai mult merită să investim în noi, zic eu, înainte să facem alte investiții financiare sau exterioare. Și ai calculat, ai analizat, 7 de monede e o carte de analiză, ai analizat și acum ești pregătit să treci la acțiune. Ai făcut planurile și știi că din luna august e ok să-ți pui planurile în acțiune. Vedem cum planurile au legătură cu o dorință de-a ta. Doamne ajută să ți se îndeplinească așa cum am spus. Ai obiectivul foarte clar, însă ceva te mai ține pe loc. Da, fecioara este în energie de acțiune, este hotărâtă să-și urmeze calea, viziunea, planurile, e ambițioasă fecioara în această perioadă. Însă mai are aici ceva, o reticență. Nu aș spune neapărat că e vorba despre frici, atenție. Pot fi pur și simplu probabil că e precauție, e mult mai specific fecioarei să fie precaută și e posibil să fie doar precauție, acel 2 de spade. Hai să vedem mai departe în mintea ta. Paj de cupe. Pajul de cupe ca energie mentală este o energie, hai să spunem așa, visătoare din punct de vedere mental, da? Idealistă. Avem regele de bâte care a vrut să iasă și 10 de monede. Din punct de vedere mental te văd deschis, te văd visător, te văd ambițios, din nou te văd, e poate pe plan financiar, ești ceva, unii dintre voi aveți un plan, un obiectiv
din punct de vedere financiar. Această etalare, cum este generală, se poate citi și pentru relații, se poate citi și pentru business, se poate citi. Trebuie să trageți voi, extrageți mesajele din ceea ce eu spun și le așezați acolo unde vi se potrivesc. Vorbim despre visul pe care te ambiționezi să-l obții. Că e pe plan financiar, că e vorba de a cumpărarea unei case, că e vorba de un nou job, că e vorba de a căuta o promovare la jobul tău, că e vorba de, dacă e vorba de iubire, e vorba despre idealizarea unei persoane cu care tu să ai pe viitor, să ajungi ca pe viitor să ai o relație serioasă, sănătoasă și așa mai departe. Putem să vorbim despre toate aceste aspecte, însă insist că există această reticență încă în tine. Poate e un soi de nesiguranță, nu ești sigur pe tine, nu ești sigur pe resursele tale, cu toate că aici pare că ești foarte sigur pe tine, ești sigur pe planul tău, ești sigur pe obiectiv și ești sigur pe faptul că tu poți, da? Pentru că avem energii de eu pot. Însă, e o virgulă acolo în tine totuși. Dacă e vorba despre iubire, poate că tu nu ești încă convinsă de persoana respectivă, poate din cauza că există o diferență de vârstă între voi, unul e mai tânăr, celălalt e mai în vârstă. Dacă vorbim despre cei care aveți deja o relație, poate că este vorba despre nu știi dacă evoluția relației voastre este una bună. Eu aș spune că e bună atâta timp cât nu te lași păcălit sau indus în eroare, pentru că văd că unul dintre voi este mai vulnerabil și celălalt este mai puternic, are mult mai multă, hai să o numim așa, o autostimă mult mai bună decât celălalt, da? E mult mai sigur pe el, iar celălalt e un pic mai vulnerabil și poate fi manipulat ușor, îmi vine să spun. Nu știu dacă ești tu, dacă e celălalt, voi știți. Voi trebuie să vă regăsiți în context. În subconștient avem 3 de cupe. Hai să vedem cu ce vine. 3 de cupe e cartea sărbătoririi. Au căzut foarte multe, nu vrem atâtea. Măi, de la voi numai acum au căzut 3, le luăm, na, că cine știe. Oh. Da, uite, vi le arăt așa de dată. 3 de spade, regele de monede și cavalerul de cupe. În tine, în interiorul tău, în mintea ta, indiferent, vezi, aici vorbim despre nesiguranță, indiferent că vorbim despre relații sau despre planul ăla financiar sau despre cumpărarea unei case sau despre un job sau despre o promovare, tot ce am zis până acum, sau un proiect pe care tu l-ai, un obiectiv pe care tu l-ai, avem instalată în mintea ta subconștientă frica, de-aia vorbim reticență aici, de-aia am spus reticență pentru că încă nu ești sigur că vei reuși să-ți duci planul la îndeplinire, pentru că în mintea ta subconștientă este instalată frica de trădare, frica de minciună sau mie iese cuvântul nesinceritate. Acum știu că nu este corect în românește, însă vorbim despre mi-e frică să nu mă mai las păcălit sau să nu fiu păcălit. Atenție, pentru că aici avem o repetiție. Cavaler de cupe în mintea ta conștientă. Cavaler, nu știu de ce zic cavaler. Paj de cupe în mintea ta conștientă, paj de cupe în mintea ta subconștientă. Dacă vorbim despre iubire, ți-e frică ca această persoană pe care ori doar ce cunoscut-o, ori este deja partenerul tău de viață, să nu te mai înșele, poate a avut loc nu știu, o trădare cândva, să nu te mai înșele, să nu te mai păcălească, manipuleze și așa mai departe și tu de-aia nu ești sigur că evoluția relației voastre va fi una bună. În mintea ta deja s-a instalat, în mintea
conștientă există mai multă acceptare și încredere, zic între ghilimele, pentru că în sufletul tău văd că există această reticență, însă în mintea ta subconștientă s-a instalat credința că te poate înșela din nou. Aici vorbim din nou despre un paj și un rege. Aici avem aceeași imagine, un paj și un rege. În mintea ta subconștientă, imaginea acestei persoane este una de persoană serioasă, cu capul pe umeri, de vreme acasă, soțul perfect, da? Însă în mintea ta conștientă, părerea ta e altfel, da? E diferită. Cu toate că aici avem această imagine în care mintea ta subconștientă îți spune, nu, că e om serios, că, nu știu, femeie serioasă, da? Credința ta este instalată că și omul serios te poate înșela, iar aici tu vezi această persoană ca fiind o persoană nu o vezi ca fiind un rege de monede, ci o vezi ca fiind un rege de bâte, adică o persoană capabilă de orice. Este o continuă comunicare, există o continuă comunicare între mintea ta conștientă și subconștientă, cu o mică contradicție. Instalarea acelei frici, poate că nu e vorba despre partenerul ăsta. Mă refer, nu e vorba că acest partener te-a înșelat. Tu ai fost înșelat sau înșelată de o altă persoană și în mintea ta subconștientă s-a instalat ideea că oricine poate să înșele în această viață. Eu nu contest că nu e așa. Bineînțeles, oricare dintre noi putem să înșelăm. Ideea e dacă alegem să o facem, da. Și viziunea ta, de aia spun că viziunea ta este una de mă simt îmi place persoana asta, dar îmi lasă indicii, sau cel puțin așa vrei să tragi tu concluzii, că nu este o persoană în totalitate curată, să o numim așa. Ce să mai, ți-ai făcut o impresie. Atenție mare, pentru că partea negativă a arhetipului fecioare este critica, foarte multă critică la adresa celuilalt, încercând să cauți nod în papură sau nu să cauți, ci să-l găsești, da? Așadar, dacă tu nu ai suferit această trădare din partea acestei persoane și chiar dacă ai făcut-o, dacă ai ales să o ierți și sunteți în continuare împreună, aici, atenție mare, încearcă să-ți schimbi această credință și mai ales dacă nu este ea persoana care te-a înșelat. Scoate din tine această credință. Dă-i o oportunitate să îți demonstreze dacă se va întâmpla sau nu. Nu încerca să faci tu să fie realitate. Da? Pentru că tot ceea ce avem în subconștientul nostru, când el începe să ne domine, să ne controleze, putem să manifestăm în viața noastră. Și dacă tu te gândești fără să-ți dai seama, gândul îți fuge mereu acolo, poți să manifesti o trădare din nou. Un triunghi amoros aici, direct, da? Această combinație e triunghi amoros. Așadar, în loc să fii pe post de paj, pentru că aici pare că tu ești pajul aici, în loc să fii pe post de vulnerabilitate, fii pe postul ăsta, rămâi în energia asta de curaj, da? În care să zici, ok, eu pot să fac față, pot să depășesc, voi putea să trec peste în cazul în care se întâmplă. Da, știu, poate pare absurd în mintea unora dintre voi, însă ideea este că ai nevoie să rămâi în acea energie, nu în cea vulnerabilă sau
nu știu, așa, ușor cu capul în nori, în care să crezi tot ceea ce spune mintea ta. Dă-i voie realității într-un fel sau altul să se manifeste. Aici realitatea sau prezentul, dacă vrei, cu 2 de bâte, 9 de cupe și caleașca, pare că este foarte, foarte pozitivă. Evoluția acestei relații sau așa, case, afacere, job și așa mai departe este una bună dacă tu nu te opui. Pentru că doi de spade este cartea refuzului, a nuului. Nu vreau să văd, nu vreau să accept, nu, da. Așa că, ce să zic, ține de tine, vine să zic. În trecut, 7 de bâte, aceeași poziție de nu, o vedem și în trecut. Poate că este credințele tale, unele credințe, când se instalează bine în noi. Așadar, hai să vedem ce vrea să ne spună 7 de bâte în trecutul tău. Ups, ia uite asul de cupe. Ai fost foarte reticent și probabil că ai refuzat multe persoane. Sau poate ai refuzat sau n-ai putut să depășești acea trădare. N-ai putut să depășești, n-ai putut să faci planuri de viitor, n-ai putut să măcar să-ți permiți din punctul de vedere mental, îmi vine să spun, să înțelegi că trebuie să depășești ce s-a întâmplat. Asta este, tot suferim. Fiecare dintre noi suferim din punct de vedere emoțional, indiferent că nu e vorba despre că nu tuturor ni se întâmplă să avem parte de trădări tip triunghiuri amoroase, atenție, pentru că o trădare se poate simți nu doar din punct de vedere al unui triunghi amoros, ci o trădare se poate simți și în momentul în care tu ai încredere deplină în partenerul tău și știm că parteneri, mie îmi place să zic partener de viață, pentru că partener înseamnă un parteneriat, parteneri, eu sunt A, tu ești B și împreună facem C, da? Ca să ne înțelegem și trebuie fiecare dintre noi să muncim în acea relație. De-aia îmi place să spun parteneri de cuplu și nu soț și soție sau nu știu cum vreți voi. Ideea este că trădarea se poate simți ca atunci când tu, crezând că ai un partener care te va susține toată viața sau va fi lângă tine când îți va fi cel mai greu și nu se întâmplă asta când tu ești la greu, tu simți că ești trădat de partenerul de viață. Nu trebuie să se întâmple un triunghi amoros. Nu, trădarea nu e doar acolo. Așadar, fie ce-o fi că s-a întâmplat în viața ta, în legătură cu această relație, job și așa mai departe, tu nu ai putut să depășești. Ai fost pe poziție de apărare, ai fost pe poziție de protecție, ai fost pe poziție de nu vreau, nu pot, nu mă mai interesează, da? E ca și cum de acolo tu n-ai mai putut să faci, n-ai mai putut să ai o viziune. O altă viziune. Ideea este ai privit tabloul complet, pentru că pentru mine 3 de bâte este tabloul complet. Da. Privește din afara poveștii. A fost chiar atât de urâtă trădarea? Și dacă a fost, de ce o lași să te mențină blocat? De ce nu reușești să o depășești? Întreabă-te care sunt restricțiile care ți le impui singur. Unii dintre voi în luna august aveți de gând să plecați la drum, poate, nu știu, ori să faceți o călătorie, ori să vă mutați în altă țară. De-aia spun că poate avea legătură cu o casă, poate avea legătură cu cumpărarea unei case. Deocamdată ești în stadiu de încă nu ai investit, nici nu vrei să investești până când nu ai lucrurile sigure, însă
tu ești în stadiu de idealizare sau de, hai să spunem, visare cu ochii deschiși la acea casă în special sau la acea țară în special, însă în tine există problema fricii dacă nu o să poți să cumpări respectiva casă, dacă nu o să poți să, nu știu, dacă banca nu-mi dă ipotecă, dacă, nu știu, habar n-am, da, un credit, nu mi acceptă un credit. Poate unii dintre voi ați încercat să faceți acest lucru în trecut, adică ați încercat să vă cumpărați o casă sau să încercați să, nu știu, să obțineți un job mai bun, să zicem așa, pentru că aici dacă vorbim de material, vorbim despre orice, nu vorbim doar de case, da? Însă au existat obstacole. Și poate că au existat obstacole inclusiv din partea celor dragi. Atenție, aici asul de cupe poate să ne spună multe lucruri. Mie vine să spun că tu trebuie să crezi doar în tine, doar în forțele tale. Dacă tu ai forță financiară, nu poți să stai să... Adică mă refer forță, putere financiară, adică tu ai un salariu, nu știu, habar n-am, sau ai... tu deții niște aturi, da? Ai niște bani strânși sau ai, dacă n-ai un job acum, de ce să stai în frica aia, aoleu, să termină banii și... Nu, aici e vorba despre atitudine, da? Atitudinea ta care e. Tu trebuie să ai o atitudine din asta de curaj, de eu pot, da? De ambiție. Trebuie să ai o atitudine cu o energie extrem de echilibrată din punct de vedere emoțional și o atitudine de, din nou, curaj și de credință, de succes, adică e ca și cum știu că pot, știu că o să ajung acolo, știu că o să reușesc. Asta este mesajul în final, da? De ce să stai acolo mic și să zici, nu, eu nu pot zic asta pentru că nu văd, mie mi-e frică? Să spui ceva ajută să materializezi, însă dacă o spui cu gura tare sau cu gura mare, însă în mintea ta subconștientă e prăpăstios, e posibil să manifesti prăpăstiosul în loc să manifesti abundența, în loc să manifesti siguranța, în loc să manifesti acea casă, în loc să manifesti acel job, în loc să manifesti acea relație, da? Cred că se înțelege ce vreau să spun. De-aia spun, privește că tu n-ai privit nici în trecut, n-ai privit tabloul întreg al vieții tale sau a circumstanțelor, evenimentelor prin care ai trecut. Nu, tu pur și simplu când treci printr-un eveniment, nu vezi lateral, vezi doar evenimentul în sine și nu vezi întregul tablou de ce s-a întâmplat, ce s-a întâmplat și te înțepenești într-o credință și refuzi tot. Refuzi pozitivul, refuzi optimismul, refuzi iubirea, refuzi relațiile, refuzi oferte, refuzi ce e bun pentru tine. E un fel de hai să încercăm să vedem de fapt toată panorama. Să vedem panoramic ca să ne înțelegem. Pe viitor, următoarele 3 luni de zile, 9 de monede. 9 de monede este cartea respectului de sine, a mândriei, da? Și din nou este cartea celui care are picioarele pe pământ, este persoana independentă, care nu are nevoie de nimeni, da, să o întrețină niciun fel. Este persoana care se respecte pe ea însăși. Avem cavalerul de spade. Măi, ce multe cărți vor să sară la voi. Avem asul de spade și regina de cupe. Cred că tu mai ai de furcă cu cineva în viața ta. Aș spune că tu mai ai de furcă cu cineva. Dar nu știu dacă este faptul că ești de furcă pentru că, vezi, Doamne, nu poți să trăiești fără să dai de cap situației astea. Nu cu persoana asta. Poate că e vorba despre mintea și sufletul tău sau mintea și intuiția ta. Aici asul de spade ca și cum claritate mentală, domne.
Fii foarte sincer cu tine, ascultă-ți și inima, ascultă-ți și mintea, dar nu o lăsa să te ducă către furie, nu o lăsa să te ducă către nervi și așa mai departe, adică stresul cumva trebuie eliminat din viața ta ca tu să poți să începi să crezi în tine cu adevărat și să zici, da, domne, eu pot, eu merit, eu vreau, eu fac sau eu voi face, da? Mie mi se pare că tot ceea ce vedem aici ține doar de tine. Doar tu va trebui să faci anumite eforturi în ceea ce te privește, să-ți depășești aceste, nu știu, vezi, eu la început am simțit că ești precaut, e foarte ok să fii precaut, bineînțeles. Însă când am văzut ce credință s-a instalat în subconștientul tău, precauția probabil că este prea exagerată în ceea ce te privește. Și aici e vorba despre ok. Dacă tu ai de furcă cu tine și nu este altcineva această persoană cu care tu ai ceva de rezolvat, tu trebuie să te ocupi. Tu trebuie să te îmbărbătezi, avem o altă acțiune aici, cavaler de spade, cavaler de bâte. Tu trebuie să te îmbărbătești și să zici, da mă, ia, hai să vedem. Ce fac? Ce fac? Că nu mai pot sta aici blocat, nu pot să stau legat la ochi, nu pot să stau în atâtea frici de atâta timp, nu pot să stau cu să mă limitez, să-mi limitez opțiunile, viitorul, nu știu, da? Deci aici e ca și cum tu trebuie să preiei frâiele, indiferent că încercăm să dăm o altă explicație, ține de tine. Tu trebuie să ajungi să fii sigur pe tine și pentru asta trebuie să lupți împotriva temerilor tale. Aici tu ești în energie de pași de cupe și aici avem continuarea cu regina de cupe. Regina de cupe este și ea foarte vulnerabilă, este atașată, este dependentă emoțional, habar n-am, poate ai de luptă cu tine în acest aspect, adică să-ți rezolvi problemele de autostimă într-atât încât să nu îți mai provoace blocaje, să știi cum să alegi persoane, de exemplu, din punct de vedere al iubirii dacă ești singur, să știi cum să alegi calea către abundență, să știi cum să-ți depășești acele frici, traume sau alte lucruri pe care tu le-ai avut în viața ta, dar e vorba de a face investiții în tine, pentru că până la urmă doar în noi trebuie să facem investiții, după cum am spus mai devreme, da. Ai timp 3 luni la dispoziție să te pui, hai să spunem așa, la treabă. Poate fi vorba de, cum am zis mai devreme, să ai de furcă cu cineva. Poate este o persoană din jurul tău care te tot atâță și tot îți spune, haide mă odată, pune una și fă aia, fă ce-ți dorești, nu știu, mută-te, pleacă, du-te, cumpără-ți, schimbă locul de muncă, nu știu, trage tare și tu la relația asta, depășește fricile, habar n-am, poate sunt persoane sau o persoană din viața ta care îți dă ție de furcă, îți dă bătăi de cap, așa te enervează cumva, că tot te ațâță și îți spune. Dacă există o persoană de genul ăsta în viața ta, de ce să nu fii mândru sau să nu fii, hai să spunem așa, adică nu fii mândru să fii orgolios și să zici mă lași în pace cu prostiile tale, nu mai repeta mereu același lucru. În loc să fii orgolios, mai bine fii. Eu când văd această carte și exprimă această carte, se vede ca și cum e o persoană de o eleganță extremă, da? Care eleganță și modestie în același timp, da? De-aia vorbim de siguranță în sine. În momentul în care tu ești sigur pe tine, indiferent că o persoană de lângă tine te ațâță și îți spune hai, fă și tu nu știu ce, tu n-ai cum să răspunzi cu violență, n-ai cum. În cel mai rău caz, dacă într-adevăr persoana asta te tăcăne la cap toată ziua, tu poți să pui piciorul în prag, însă nu să ataci. Poți să pui piciorul în prag și să spui ok, îți respect punctul de vedere, însă puncte, ce ai tu de spus. Da. Hai să vedem provocarea. Rege de cupe.
Dragii mei, aici pare că luna august pentru voi este din punct de vedere emoțional. Sunteți provocați pe partea asta. Uite trădarea despre care vorbeam, sau trădătorul, mă rog, mincinosul, hoțul. Poate să fie autosabotaj, 7 de bâte care se repetă din trecut și vedem moartea care tot trecut ne arată, într-un fel sau altul, da? Acum, ești provocat ca din punct de vedere emoțional să-ți schimbi toate acele credințe care s-au instalat în tine. Deci nici măcar nu am ce să spun altceva în plus. N-am cum să spun altceva în plus. Poate provocarea vine de la o persoană, persoana iubită. Da? Persoana iubită poate fi cea care te ațâță atât de tare încât să te pună, să-ți spună adevărul în față, să-ți spună un tablou în față, un tablou pe care poate tu îl ai total, îl refuzi total. De-aia spun aici, e vorba de obiectivitate, e vorba despre ok, hai să vedem panoramic povestea, pentru că dacă această provocare vine din partea unei persoane, o persoană dragă, nu neapărat persoana iubită, poate fi un prieten, poate fi un frate, nu contează cine, are, să spunem așa, intenția să-ți arate cât de mult te sabotezi, frânându-te singur, și că trebuie neapărat să schimbi asta la tine ca să-ți fie bine ție, că nu... Dacă tu ai o persoană dragă, un prieten, ăsta e prieten adevărat în momentul în care vine și îți arată aceste lucruri la tine. Prietenul adevărat este cel care îți spune lucrurile în față și care te pune la treabă. Nu ăla care te pupă în cur, care zice vai ce frumos ești, vai ce bine miroși, vai ce casă mișto ai. Nu, prietenul adevărat e ăla care îți dă un șut în cur și zice haide, pune mâna și fă că te duci la vale. Ăla e prieten adevărat. Ăla care zice că te autosabotezi, că îți furi singur căciula, că te frânezi singur, că nu evoluezi din cauza că ai o grămadă de frâne și de astea instalate în capul tău, da? Ăla e prieten adevărat. Dacă ai o persoană de genul ăsta în viața ta, nu te înfuria degeaba. Nu te înfuria degeaba. Acceptă, nu fugi. Nu fugi de ce zice persoana asta. Avem, practic, dacă vrei, poate fi aceeași, hai să o numim interpretare dacă vrei. Doar că aici nu avem furie. Aici avem, te apucă pe tine nervii când îți spune persoana asta ceva. Pentru că aici avem regina de cupe, avem regele de cupe. Ideea este, nu contează că e femeie sau că e bărbat. E aceeași suită, da? Vorbim despre energii, nu despre sexe. Dar au ieșit amândoi în povestea asta, așa că poate să fie femeie, poate să fie bărbat, nu contează. Ideea este că ești provocat acolo. Cumva tu poate o vei simți ca pe o lovitură sub centură, o vei simți ca pe o trădare, o vei simți ca pe o, nu știu, manipulare. Însă rolul acelei ațățări din partea acestei persoane este ca tu să te schimbi sau să-ți schimbi viața, să faci ceva. Să nu mai stai reticent, să nu mai stai blocat, să nu mai stai, nu știu, prea precaut, prea în gardă, da? Surpriza, rege de monede. Și regele de monede se repetă foarte interesant aici la voi, ok? 9 de spade și eremitul. Surpriza poate fi pentru unii dintre voi din punct de vedere financiar. Poate are legătură cu promovarea despre care vorbeam. E posibil ca acea promovare să nu se întâmple până în luna septembrie, ceva de genul. Știm, bine, aici vorbim despre luna august, poate mai durează.
Și tu să stai așa, nu știu, să-ți rozi unghiile, ca și cum, aoleu, mi s-a promis și mai trece o lună și încă o lună și așa. Pentru alții dintre voi, surpriza poate fi vederea, nu știu dacă e corect spus, vederea realității, împământarea ta, întoarcerea ta la pământ, că de-aia ești fecioară. Te vei pune cu picioarele pe pământ și vei încerca să faci eforturi palpabile de a ieși din acest coșmar care se numește minte agitată, minte care vede doar pe negativ sau interpretează doar pe negativ lucrurile și în sfârșit să găsești o soluție de a ieși sau de a-ți depăși acele gânduri prăpăstioase. 9 de spade, cartea prăpăstiosului, celui care face din țânțar armăsar, vede dracul foarte negru, da? Așadar, e posibil în urma, nu știu, acestui șut în fund care ți-l dă persoana asta de pe lângă tine, să se întâmple o trezire într-un fel sau altul, care să te facă așa, hai să spunem reticent, că eremitul e reticent, să te facă într-un mod foarte încet, dar sigur, să te convingă că cea mai bună soluție este să ieși de acolo, încet, încet. Eremitul ne invită la introspecție interioară. Când apare eremitul, trebuie să încercăm să înțelegem că dacă introspecția are legătură cu ceea ce îți spune mintea ta, pe negativ și așa mai departe, aici avem surpriza acelei, că e persoană, că ești tu care te repui pe picioare, cu picioarele pe pământ și devii din nou realist, să privești acest scenariu monstruos, așa cum îl vezi tu monstruos, să-l tratezi într-un fel sau altul cu bunăvoința de a face introspecția în acea minte întortocheată pe care o ai acum și prăpăstioasă și să cauți ieșirea din întuneric, să mergi către lumină, da? Foarte interesante mesajele, așa cum ies pentru unii dintre voi. Hai să vedem concluzia. 9 de cupe, uite, începem cu 9 de cupe aici, terminăm cu 9 de cupe, foarte tare. Hai să vedem cu ce vine la pachet. După cum am spus, 9 de cupe ne poate arăta împlinirea dorințelor. Marea preoteasă, foarte tare. Și roata norocului. Dragii mei, aici știți cum e? Mie vine să spun, concluzia asta zice că atâta timp cât tu faci conștient o mișcare, da, și înveți din ceea ce faci, se vor vedea schimbări. Dacă tu alegi să rămâi în continuare cu bună știință, pentru că aici avem intuiție, avem acel har interior pe care îl avem fiecare dintre noi, când eu cu bună știință continui să repet și să repet, da? Sunt conștient că o fac. Aici e vorba despre ok. Concluzia este că dacă vrei să ieși din roată, vei ieși și vei învăța lecții și vei ieși din roată, iar pentru alții dintre voi, concluzia este atâta timp cât într-un mod conștient faci schimbări, lucrurile vor deveni, cum spun, mult mai, aș spune mult mai simple și vei avea, într-un fel sau altul, mult mai multă credință, încredere în tine, credință, numește cum vrei tu. Dar e vorba despre mișcare conștient. Unii dintre voi veți continua să vă învârtiți într-un cerc, alții dintre voi veți alege să ieșiți din același cerc. Depinde doar de alegerile fiecăruia, da.
Dorințele noastre vreau să rămână foarte clar că nici în tarot și nici despre ceea ce eu vorbesc pe acest canal, dorințele noastre nu se îndeplinesc până când noi nu luăm atitudine. Noi putem să stăm așa, să visăm cu ochii deschiși, cai vers pe pereți, cât vrem noi. Și să credem ceea ce s-a instalat ca credință în capul nostru, putem să credem cât vrem noi acel lucru, da? Să ne lăsăm limitați. Și să avem dorințe și să zicem, știu că într-o zi o să mă vindec, știu că într-o zi o să reușesc să depășesc, știu că într-o zi o să ajung să am jobul respectiv, știu că într-o zi o să am relația ideală, știu că într-o zi, dar eu stau așa cu mâinile în sân, pe degeaba, și doar visez, nu fac nimic. Aici nevoie de mișcare, aici nevoie de zvâc, poate de aia unii dintre voi aveți o persoană care vă tot dă șuturi în curs și voi nimic, da? Îmi cer scuze, da? În etalările pentru luna august mesajele au fost atât de, nu știu, nu neapărat violente, dar mai porcoase așa, nu știu, am simțit nevoia să vorbesc așa, doamne, pe românește, cine e sensibil de ureche și nu îi place să audă așa cuvinte de-astea mai, că sunt normale, domne, dacă nu, așa, îmi pare rău pentru voi, astupați-vă urechile sau mergeți în altă parte. Dar la toate zodiile am zis câte o prostie, să știți, nu sunteți singuri. Așadar, dacă tu ai o persoană pe lângă tine care tot dă șuturi în fund, tu poți să stai să ai dorințe câte vrei, dacă nu faci ceva. Dacă nu iese aici din start intuiția și adultul ăla din tine care zică, băi, hai că ajunge cât am stat să visez cai vers pe pereți. Nu este tipic fecioarei să viseze cai vers pe pereți. Tipic fecioare este să fie împământată, însă dacă împământarea ta are legătură cu prăpăstiosul, nu te ajută împământarea asta. Ce te ajută este introspecția, să vezi cum gândești, dacă e pe pozitiv, dacă e pe negativ, da? Dacă te sabotezi, dacă nu te sabotezi. Asta este introspecția. Pe ceea ce facem și ne menținem blocaj, pentru că eu am planuri, da? Ai planuri, ai dorințe, ai un obiectiv clar, dar ia uite ce să vezi. Nu faci nimic. Așa că încearcă să faci introspecția interioară și să vezi ce poți să faci cu adevărat ca să ieși din roată în cazul în care repeți un scenariu. Repeți o gândire prăpăstioasă și te sabotezi și te frânezi și rămâi aici în blocaje, te împiedici foarte des sau foarte mult. Așadar, dragii mei, cam asta e, nu mai am altceva pentru voi. Luna august vine în forță, vine să te provoace, vine să spun, da? Vine să te provoace să treci la acțiune, nu mai poți să stai pe loc. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!